Un bărbat de 68 de ani a fost găsit fără suflare într-o casă din satul Anin, raionul Hâncești. Principalul suspect este nepotul victimei, care locuia cu bunicul său sub același acoperiș. Cadavrul a fost depistat de către un vecin care a alertat poliția. Ofițerul de presă de la Inspectoratul de Poliție Hâncești, Cristina Vicol, a declarat că la fața locului s-a deplasat grupa operativă, dar și medicul legist. Forțele de ordine au stabilit că victima locuia împreună cu nepotul său, un tânăr de 27 de ani, în casa unei rude. Medicul legist a depistat pe corpul victimei semne de moarte violentă. O versiune preliminară a poliției este că nepotul și-ar fi ucis bunicul. Când și-a dat seama ce a făcut, tânărul s-a dus la vecin și l-a rugat să cheme poliția pentru că bunicul său este mort. Tânărul de 27 de ani a fost reținut pentru 72 de ore. Dacă se va dovedi că el se face vinovat de moartea bunicului său, riscă până la 20 de ani de pușcărie sau detenție pe viață.